Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vă voi arăta cum să vă descărcați Car Parking. Deci, intrați pe YouTube, dați pe Fliculeț, așa, după aceea ați dat pe Fliculeț, dați căutare, dați la el, dați aici, dați aici. O să dau de la început. O să dau din oprim. Dăm aici pe link. Dăm pe al doilea. Dați descărcare. Revenim când se descarcă. Fraților, eu am descărcat. Deci nu o să mai descărcăm. Eu doar v-am arătat cum. Așa că nu mai instalăm. Intrăm pe Car Parking și o să aveți noul update, fraților. Le-am toate mașinile. O să vă prezint și mașinile cele noi. Acest Rolls-Royce este nou. Acest Lamborghini Urus este nou. Și acest Merz este nou. O să dau Lamborghini la o persoană pe un server. Revenim când intrăm pe server. Am revenit, fraților. Acum trebuie să intru pe server și o să zicem așa. Cine zice primul YouTube, îi dau Lamborghini Urus pe gratis. Vedem un pic cam lângă meu. Uitați. Nu ziceți că e. Uitați. Vedem un David. Chiar dacă n-a zis tot, îi dăm pe unul. Să vedeți că îi se face asta galben. Revin. Fraților, David nu vrea, fiindcă și-a dat seama că mai are unul. Revin când ajung la târg. Am revenit la târg și scriem așa. 1. Scriem aici. Stați un pic. Și îl dăm. Fraților. Și a fost cumpărat. Și cam atât a fost cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare.